În perioada 27-31 iulie, indicele temperatură umezeală va depăși pragul critic de 80 de unități, iar temperaturile maxime se vor situa, în general, între 34 și 39 de grade. Pentru siguranța lor, cetățenii sunt sfătuiți să poarte haine lejere, subțiri din bumbac, deschise la culoare, pălării și ochelari de soare. Până sâmbătă 31 iulie, județul nostru se află sub atenționare meteorologică cod galben, ce vizează val de căldură, disconfort termic criticat și caniculă. În această perioadă, indicele de temperatură umezeală va depăși pragul critic de 80 de unități, iar temperaturile se vor situa în general între 34 și 39 de grade. În perioadele caniculare, facem apel la cetățeni să evite aglomerația, efortul fizic intens și expunerea prelungită la soare în intervalul orar 11-18. Pentru siguranța lor, cetățenii sunt sfătuiți să poarte haine lejere, în culori deschise, pălării și ochelari de soare. O atenție deosebită trebuie acordată și copiilor care nu trebuie lăsați singuri în autoturisme expuse la soare. Totodată, aceștia trebuie să se hidrateze corespunzător, evitând consumul băuturilor alcoolice și pe cele care conțin cofeină. De asemenea, se recomandă consumul fructelor și legumelor proaspete. Totodată, aceștia trebuie să se hidrateze corespunzător, consumând circa 1,5-2 litri de lichide pe zi, nu prea reci, evitând băuturile alcoolice și pe cele care conțin cofeină, dar și alimentele cu conținut sporit de grăsimi. De asemenea, se recomandă consumul fructelor și legumelor proaspete. O atenție deosebită trebuie acordată și copiilor care nu trebuie lăsați singuri în autoturisme expuse la soare.